ușă metalică. Sus acolo avem aer condiționat cu invertor. Aici este de varaua, care este foarte mare care v-am zis. În față este baia cu aerisire. Bucătăria care e complet mobilată și utilată, deci nu se iau de aici decât lucrurile personale. Mașina de spălare, mașina de spălare, centrala metan, prin condensare. Asta e partea de vedere. Și camera. Aia este super mare. Este foarte luminoasă.